Ok, suntem în end și astăzi o să batem Wither-ul. Dar, bineînțeles, nu-l batem ca toți băieții de pe New Times, îl batem în felul nostru și mai degrabă îl sechestrăm aici, îl închidem aici și poate să se blocheze și noi îi dăm damage. Primul lucru pe care trebuie să-l faci dacă vrei să bați Wither-ul mai puțin de 30 de secunde este să sapi 3 blocuri în jos sub portal și plasezi în felul următor. 1, 2, 3, 4. Aveți nevoie de 4 bucăți de obsidian, de soul sand pe care îl puneți exact așa și capetele. Ei bine, Wither-ul se blochează aici, așteptăm să explodeze ca să putem să-l batem. Și iată cum poți să faci jos de un Nether Star în mai puțin de 30 de secunde. Da, fraților, am bătut și noi Wither-ul, am făcut două capete am primit, habar n-am de ce, care e schema, dar să fie primit, nu? O să las schema asta aici, poate o să mai vrea cineva să vină să-și bată Wither-ul așa. Vă întrebați, ce e cu camera asta? Ce am mai făcut eu în ultima perioadă pe SMP-ul ăsta minunat? Păi, am făcut camera de sus, nu v-am arătat-o, cred că am făcut-o prin episodul 3 sau 4, dar efectiv am uitat să vă arăt. Urcăm, e ceva basic, eu zic că arată ok, acceptabil. Îmi place cum arată, am pus aici capul de dragon, câteva iteme să fie de design. Al doua mea cameră de dormit, să spun așa, bă, mie îmi place cum a ieșit designul și dacă tot o să aici și am aceste două capete, hai să le punem aici în colecția noastră. Le punem așa și așa, oh, nu, așa, bun. Dacă tot am bătut Wither-ul, haide să facem și noi un beacon, să vedem de ce avem nevoie ca să facem un beacon. Și avem nevoie de glass, pardon. Așa, și haideți să ne facem și noi primul nostru beacon, oameni buni, avem și un beacon. Wow, nu vine să cred că avem și un beacon. Bam, ce e aici, frate? Ce vrea să însemne aceste drumuri? Stați că vă arăt acum. Păi, aceste pătrățele o să fie case. Acolo este o fermă de schelete pe care am găsit-o și o să o fac, dar nu cred că pe acest episod. Aici o să fie casa villagerilor, da? O să mă duc după cei doi villageri și o să îi înmulțim, o să le facem aici o casă și o să vă las imediat cu timelapse-ul. Aici vă întrebați ce este, am făcut o fermă provizorie de găinuțe, stați că mă pun așa să vă arăt. La ce am nevoie de o fermă de găini? Păi dacă ne punem jos, o să vedeți că am făcut o nebunială, da? Am nevoie de ouă și multe ouă am nevoie, așa că stați să vă arăt cât produce, mamă. Deci avem un chest plin de eguri. Dar bine, nici n-am nevoie de atâtea pentru că o să vreau să-mi fac, bineînțeles, două ferme de mâncare automată. V-am spus, în acest episod o să facem frumos, să aduc villagerii, acei doi, să-i ascund pe aici pe undeva, să facem casa în această zonă. Asta o să fie prima construcție din acest episod. Înmulțim villagerii, o să mergem în end să ne facem și noi înapoi arcul pentru că mi-am pierdut arcul vechi. Deci o să-mi fac un nou arc și cam asta o să fie episodul, v-am spus undeva la 14-15 minute, sper să nu fie mai lung de atât, dar da. Eu zic că putem să mergem după cei doi villageri, dacă mai sunt acolo, cred că sunt acolo totuși. Iată-ne Nether la prima tentativă de a aduce villagerul nostru frumos prețios care e blocat aici. O să fac un drum doar din power trail-uri ca să fiu sigur că urcă acest deal sau cum s-o numi, mă rog, această pantă. Dar nu fac bine ceva, pentru că mi-am adus aminte de o chestie, cum că doar 8 luminează, exact ce spuneam. Ok, până aici o să fie, iar să vedem dacă putem să ducem primul nostru villager teafăr și nevătămat. Asta e singura mea misiune. Ia, stai, ce vreau să fac, doamne. Ok. Așa, l-am închis aici. E bre, urcă. Ok, te-ai urcat și hai să te împingem un pic de tot. Asta nu mergea. Da, greșeala mea. Haide. Oh, nu te du. Urcă, aia zic. Ups. My bad. Da, e mai grea misiunea decât am anticipat. Doar nu pleca, te rog.
Așa, bun. Hai că acum trebuie să-mi iasă din prima, zic eu. Bă, iar am făcut exact aceeași greșeală, Doamne. Dă-te, frate. Dă-te. Aia e schema, aia e greșeala pe care o tot fac. Și anume asta. Ok, acum ar trebui să meargă. Hai să nu cumva să ai o idee să pleci. Nesuferitule. Aia zic. Du-te. Ok, primul e misiune cu succes. Pe primul villager am reușit să-l aduc. Problema este al doilea. Ne apropiem cu pași repezi și către al doilea villager, dar e o problemă mai mare aici și mai voluminoasă, să spun așa. Și anume că acest villager e mai blocat decât precedentul villager, așa că nu știu cum o să o joc aici, dar... Haide, urcă! Bă, aproape e urcat. Bro, nu mă speria, că fac urât. Bro, mă sperii! Doamne, ce mă fac, bro? Cum mă ademenesc eu pe ăsta acum repede aici? Am o idee, dar nu o să vă placă. Bro, ești handicapat, faci parcurs! Bine, stai acolo. Al meu făcea parcurs, băi, băiatule. Bă, nu. Ai, ce-i cu tine, bro? Ce-i cu tine? De ce ai fața asta așa de prost? Să pot să fac asta. Aia zic. Și... Te duci sau nu te duci? Aia zic, hai că vin în urma ta, deși ești mai rapid decât mine. Am reușit și pe al doilea villager să-l poziționăm. Sper să ajungă și la destinația finală, deși îmi fac... Na, pe ăsta chiar îl pierd. Bro, nu muri! Bro, nu muri! Bă, deci... Bă, nu fi idiot, bă! Na, mă cam bate și acest villager. Dar cred că l-am prins. L-am prins pe fraier. Credeți-mă că ceea ce va urma să vedeți a fost pur și simplu neatenție și nu am făcut-o intenționat pentru clip. Dar n-aș mai da în el pentru că are și așa viața scăzută. Hai, du-te că n-am vrut. Bro, ăsta e nebun. Atâta pot să zic. Că e un Nu vine să cred cât de idiot pot să fiu câteodată și efectiv i-am dat una, dar din greșeală n-am vrut să-l dau ca să-l împing sau ceva, i-am dat una. Și ați văzut și voi ce s-a întâmplat cu villagerul. Chiar nu știu ce să fac, am un villager în momentul de față, dar cum fac rost de încă unul, frate? Pentru că nu am prin apropiere un sat sau ceva, deci din păcate ți-am omorât prietenul și jur că mă gândeam la chestia asta chiar înainte să încep clipul și m-am gândit, bă, cum ar fi să omor eu din greșeală un villager și uite că s-a întâmplat. Deci operațiunea noastră o să mai ia o amânare de câteva zile până voi reuși să mai găsesc un villager, deci
Ok, operațiunea villagerului al doilea a început. Suntem foarte aproape de portarul lui Ryu pentru că știam că aici se află un village. Așa că eu o să încerc cumva să răpesc un villager de aici, să fac o barcă, metoda clasică, nu avem altă opțiune, așa că, bro, dacă poți, da, îmi trebuie loc să mă desfășor. Bine, te aștept să intri în barca mea, ok, o facem pe cea clasică. Bă, sper să ajung bine la Rio. Sper să nu trebuiască să o colesc tot și nici măcar să n-ajung. Ok, și văd că am ajuns după ce am înconjurat efectiv toată zona. Am ajuns și noi la portalul lui Ryu. Ok, misiunea este 70% gata. Sper să nu-l mai omor și pe ăsta pentru că mi s-a luat efectiv. Am un nod în gât doar când mă gândesc la acest villager. Cel mai dificil lucru e să colaborez cu villagerii. Care, uite frate, uite-te și tu la ei un pic. Hai, mișcă-te. Doamne, cât stau mă după ei și nu mai vreau să dau pur și simplu în ei pentru că tu șansa să-l omor și nu mai vreau asta. Bun. Bun. Și acum să mă anunț când intri în minecart. Nu vrea frate să intre în minecart. Atunci te voi împinge eu. A și pleca minecart-ul. Bun, până acum e bine. Hai, du-te. Bun. Atât, oprește. Direct s-a dus. Și ar trebui să meargă, nu? Teoretic. Hai, du-te. Du-te lângă prietenul tău. Da, trebuie să te împing eu. Trebuie să-ți dau și țâța, nu? Du-te. Misiune îndeplinită cu succes. Avem acești doi villageri care... Bă, nu veni înapoi. Acum trebuie să-mi iau toate railurile înapoi, să mă duc la Ryu să repar ce am stricat și probabil că o să vă las acum în momentul de față cu un replay mod în care construiesc frumoasa noastră casă pentru villager. Deci, stay close. It's not a game, it's a rich thing. Ok, iată-ne aici, terminând această frumoasă construcție care din păcate nu e pe placul meu în totalitate și asta va fi casa villagerilor mei. Ok, deci sunt parțial gata să mă duc după villager, deși vreau să testez o chestie cu barca și cu lead-ul, să văd dacă merge, dacă nu o să trebuiască să construiesc o dâră de rail-uri până la mine, deci, așa... Bro, nu te cred! Haha, nu cred! Bro, ce tare e asta! Haide! Nu muri! Hai să te duc pe tine, hai! Hai! De fapt, stai că nu merge, trebuie să te împing. Și trebuie să mergem din nou la Rio. Da, mă duc off-camera, nu mai mă duc pe clip. Efectiv, o să dureze o eternitate. Deci nu mai vreau. Nu și nu. Intru în barcă și mă duc. Am văzut pe grup că mi-a spus cineva că bă, poți să faci chestia asta că nu se rupe și... Tocmai am avut un pre-infarct, efectiv. Nu știu ce, am murit aici, ați văzut pe clip. Am dovadă, în fine. În momentul de față sunt foarte nervos și văd că nu vrea să meargă, frate, nici cum cu lead-ul. Deci de ce te rupi? Trebuie să am grijă să nu te rupi, aparent, ok? Dar oricum e mult mai rapid. Bă, unde mergi? Dar unde mergi în pui mei? Unde te duci? Idiotule!
Nu mai am răbdare, nu mai am răbdare. Se-o bag în gură, frățioare. Yay, primul villager adus, super! Și mă trebuie să mă duc off camera să mai aduc unul. Yay! Bun, primul villager a fost adus. Bineînțeles că acum trebuie să mă duc iară la Riu să fac rost de un villager. E incredibil. Revenim după publicitate. Revenim imediat. Am ajuns cu villagerul în sfârșit. După o lungă perioadă puteți observa încă un cap de villager, bineînțeles. Și că pe slotul 1 mi-am dezactivat sabia. Ghiciți ce? Chiar înainte să capturez încă un villager, i-am dat din greșeală mare kill. Și în sfârșit putem încheia și noi episodul, care s-a lungit efectiv, degeaba s-a lungit dacă mă întrebați pe mine, adică nu trebuia să se lungească în halul ăla. Totul este bine când se termină cu bine și în momentul de față avem 2 villager pe care o să urmeze să îi mut sus, probabil, fără alte adăugări, fără alte cuvinte. Cam ăsta a fost episodul, unul lung, plin de nervi, în care am făcut o căsuță frumoasă pentru villager, am adus villagerii, o să-i înmulțim și o să ne apucăm în episodul următor de ferma de cartofi și de morcovi. Deci, sper că v-a plăcut acest episod de Minecraft New Times. Eu am fost Ravi și noi ne vom vedea data viitoare cu un nou episod. Pa, pa!